numai eu merg înainte, tot îți din belești, bă. Dacă ce îmi este dragă și iubesc pisica n-are, asta n-am cum să răspund. Pisica neagră. Domnule, zice că dacă stai o pisică neagră calea, ai mare ghinion. Dar ca pisica noastră neagră așa ceva mai rar. Te rog frumos, vino și pisicește-te aici la pieptul meu. Știți teoria aia că acolo unde te doare se așează pisicile. Te rog, așează-te la inimioara mea, așa mă doare inima. Dar să nu stai prea mult, că o să te joci cu șoricelul. Că știi visile aia? Pisicuță, pis, pis, pis. Te-am visat azi noapte în vis. Te jucai cu șoricelul și îi dădeai motănelul. Sau te jucai cu motănelul ca să-ți dea șoricelul. Uitați-vă ce cuplu frumos facem. De fapt, ai Batwoman și Batman. Arătăm ceva de vis. Și când o să nască, o să facă tot pui negri. Te rog să mergi, nu prin fața mea să mergi, că aduci ghin. Da, deja și emisiunea asta e compromisă și... Vă rog frumos, domnul George, nu ne mai bateți la cap cu ratingul când îți treci o pisică neagră de două ori prin cadru. Ce să mai faci? Așa, am început cu ghinion emisiunea asta. Când tot timpul se întâmplă, domnule, așa, să, cât ai fi de superstițios. Eu umblu de la începutul sezonului cu aceeași pereche de ciorap. Doare, doar o fi mai bine. Și acum azi vin, te leagă, te taie, te... Nu mai zic nimic. Mie o singură superstiție îmi place. Superstiția aia potrivit căreia dacă mănânci tot din farfurie, o să te căsătorești cu o persoană foarte... cu cea mai frumoasă persoană din lume, dacă pap tot din farfurie. Și teoria mea este următoarea. Oana Roman, la un moment dat, va fi soția lui Brad Pitt. De câte ori nu ți s-a întâmplat, poate că ție nu, că tu pare așa un om calculat, dar mie mi s-a întâmplat de foarte multe ori să-mi închid cheile de la mașină în mașină, să închid cheile de la casă în casă și să trag ușa după mine. Ți s-a întâmplat? Mie nu, dar știu persoane cărora li s-a întâmplat. Și eu știu persoane cărora li s-a întâmplat, dar acum asta nu se va mai întâmpla niciodată. Cum așa? Pentru că am cheatra chietrelor cu care poți deschide absolut orice. Fii atent. Cum așa? E? Extraordinar, genial! Genial, funcția asta de-a dreptul este încântătoare. Atât de încântătoare cât trebuie cântată. O piatră albastră, treci prin fereastră, oricât aș da ca să fii numai a mea. A noastră. Să vedem ce cred cumpărătorii noștri. De când am cheatra chetelor, viața mea mi s-a schimbat în bine. Am telefoane, laptopuri, casetofoane, dosar penal, de toate. De când am chiatra chetrelor și am învățat să o folosesc, o așez fiecare seară pe noptieră lângă mine. Și soțul meu nu mai sfurăie deloc, nu are curajul. Eu de când folosesc chiatra chetrelor, nu mai dau banii pe lac de unghii, îmi fac manicura emo gratis, foarte simplu chiar, și dintr-o mișcare. Cumpărați chiatra chietrelor și veți putea sparge absolut orice pentru numai 300 de lei. Chiar și înainte să o luați veți sparge, vă veți sparge banii. Pe urmă, orice. La major. Maestre, spune drept, spune drept, Vadim e cel mai deștept, Vadim e cel mai corect. Spune drept, spune drept, Vadim e cel mai corect, Vadim e cel mai deștept. E bătă de baseball! E bătă de oină! Fila ta dracu de lăutar! Covar dracu de lăutarii satului se govor de lăutar! Vă nenorocesc! Veți fi al doilea caz ciobul muzica populară! Vă omor, vă murăresc pe toți! Fila ta e dracu, da? Că am făcut spume de la rapia asta de melodie! Te-ai supărat? Păi nu mi se pare normal. Hai, ia-o bun. Hai să ne fie. Mulțumesc. Nu e așa că fără minge mă descurc foarte bine? Mă gândeam să mă fac și masăr. Masăr? Tu? Da, la o echipă de fotbal feminin. Dar, Adi, spune-mi, cum te înțelegi tu cu colegii tăi de la Națională? Sunt praf. Praf? Praf a zis unde? Unde praf? Cine? Tu sau ei? Ce? Bine, Adi. Ia spune-mi, ce alte sporturi îți mai plac? Tablele. Dar de când tablele e sport? Nu e?
Are linii. Bine. Cârciuma din cartier, unde se cântă și se bea, vreau astă seară să petrec cu amintiri din viața mea. Am mai făcut câte o beție, am mai iubit niște femei și m-am vândut la galerie pentru bilete de câțiva lei. Sunt vagabond în vieții mele, ca într-un film cu rași capul, măturător de brav de stele și cu surgiu fără cusur. Iar când adorm spre dimineață, îmi reproșez de la început că n-am luat tot de la viață și nu i-am dat cât aș fi vrut. Și prinț și cerșător, un trădător, un om cinstit, numai cu viața de actor eu niciodată n-am glumit. Am mai și râs de o nerozie, am fost bogat și sunt falit, și în toată lumea nebunie eu publicul mi l-am iubit. Sunt vagabondul vieții mele, ca într-un film curaș capul, măturător de praf de stele și cu surgiu fără cusur. Iar când adorm spre dimineață, îmi reproșez de la început că n-am luat totul de la viață și nu i-am dat cât aș fi vrut. Cine-i? Da, cine-i? Bună ziua! Servus! Sunt vecina de jos și administratoarea blocului. Îmi pare bine, Bobby, chiriaș. Haideți să ne întindem. Sau să stau jos. Am venit. Să-mi plătiți cheltuielile cu care sunteți restant. Și să vă spun că faceți foarte multe gălăgie. Gălăgie? Da. Înseamnă că e un termen nou pentru dumneavoastră, pentru că dumneavoastră nu m-ați sforit. Băi, tu nu fi obraznic, amușă-ți arăt cum e pe la noi, da? Așa, să-ți fie rușine că muzica pe care o ascultați o dat tare încet și proastă. Nu putem să o dăm mare încet, o dăm și noi cum putem așa. Se scutură tavanul și ni-ți hâță-i patul de nu pot să adorm. Așa măcar aveți și dumneavoastră ceva activitate în pat, că scuzați-mă, fața păi dumneavoastră. Nu fi obraznic, îți spun a doua oară, a treia oară îți cârchesc una pe sedințe, să ții numeri de pe jos și să-i adune, înțeles? Dar mai am în spate. Am simțit că închică tot etajul de deasupra pe mine. Măcar să ascultați și voi o muzică mai a cătării, una mai așa, cu care îți poți să faci ceva. Nici, lasă-mi de vreo, sus am zis, hai. Vreți sus? Să arăt eu cum era muzica pe timpul meu și puteți să faci ceva. Da, ești pregătit? Ready. Da? Gata. Bun. Gata. Ola, ola e sexy baby, ola, ola e macho man. Ola, ola e sexy baby, dă-i bătaie. Ce chiar?
Așa, așa, mișcă-te, mișcă-te. Hop, hop, bravo. Bun, gata, ne-am distrat, ne-am împrietenit, davai cheltuielile. Ai noroc că mergi simpatică și am și scos ceva asnaute la ruletă. Și o ia, ca și chitanțierul. Nu vrei și o bomboane, nu? Așa, zi. Bun, pentru gunoiul de pscară, ca să ne-l ieie. N-o bau nici n-o mâncat, ca o cinste amenească 50 de lei. Pentru lunina de pe holuri, ca să avem. Ca să avem lunină cumva. Pentru sânul faci... Pentru sânul drept. Aia, vreznic atât asta ne-o făcut. Fii atent. Business is business. Îmi mai dă 50 și poți să faci gălăgie. Încă 50 și poți să faci gălăgie? Da, și ia ca ți-o rămas, exact, ca să nu rămâi cu mâna pe plină. Pe bune, deci am plătit taxă să fac gălăgie în continuare? Exact! Este! Vă fac gălăgie la orice! Mă, pe mine! Vă să faci în gălăgie, nu vrei? Ui, și cu minte că am plecat. Ce? Este photoshooting-ul vieții voastre. Mă numesc Jean-Luc Photoshop. Photoshop, oh, da. Olala. Și în această sesiune o să facem tabloul împăratului roman Antoniu. Nu ziceam de bunicul lui împărat, fi mai vese, așa, vai, n-are dantură. În fine, o să fie și frumoasa Cleo. Cleopatra. Cleopatra, de aici și denumirea de Forson. Dar Cleopatra vreau să se reverse precum Nilu, iar tu să fii ca o armată de armăsari și să tropăi la urechea ei. O armată, Rica! O armată de armăsari. Crezi că îi ajunge? O să vedem noi. Nu, Cleopatra vrea două armăsari. Vă rog, nu mai vorbim de Cleopatra. Numai tu și armăsarule, ce behă e așa ca o globă. Te duc ăștia în Anglia și te vrei să-mi ieși. Gata, am spus! Liniște. Vreau de la voi o reacție, vreau sentiment. Vreau, dacă zic lacrimă, ce nasare. Vreau lacrimă! Vreau pasiune, o să fie șutingul vieții voastre! Vreau cu pasiune? Și cu lacrimi. Nu uita, tu ești Cleopatra. Ai omorât o grămadă de amanți. Rică, tu ai cucerit-o la propriu, la figurat. Bineînțeles. Vreau să, și pentru asta, așa, să vedem. Ia să vă încadrez. Dumnezeule, umăriți obiectivul. Ah, picărul pasiune de la așa, așa, da, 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 vrem să fim nebuni. Vedeață, duere. Da. Nu, mâine să mai stai. Alo! Suntem în parc, golanilor! Antoniu, conduci armata cea mai mare a lui Cleopatra. Dai odată cu genele mor 1000 de robi. 1000 de robi mor în fața ta! Pentru asta. Poți să repeți, dar... Poți să repet, dar o să te coste. Poate o să faci gemeni. Nu contează, asistenta mea Diana. Primul obiect de decor pe care vreau să-l introduc aici. Diana, vino cu struguri. Atenție. Strugurile, pasiunea, da? Vreau pasiune, dă-i? Da, dă-ne pasiunea. Vă dau pasiunea. Ia, ah, ia pasiune. Noi la fel trebuie să facem pe ei? Nu, scoatem pasiunea mănâncă, îl mâncăm. A, ne mâncăm. Vă las să vă copierăiți, urmăriți obiectivul, camera vă iubește. Stai așa cu pasiunea. Lasă dracului sabia că nu ți-am dat salam. Așa, dă-te mai încolo. Ui că rămâi unde ești, ești în păpte. O patra, ține, stai, pune așa. Ce faci că o patra, te-am zis să nu... Lasă brișca. Urmărește-l. Iubește, oferă-i. N-ai putut găti și oferi strugul. Domnul fotograf, putem să-i dăm aparatul lui și să ne facă poze? O să dăm, dar la sfârșit. Lasă-mă aparatul în mâna mea să fie. Omor cu mâna mea. Ca să-ți arăt cum e cu pasiunea. Cleopatra, știu că ți-e foame, că nu mai e cartelă. Da. Ți-e plină gura, nu vorbim, uică. Gura mare, pasiune. Mai mare, așa, mare. Roxana, bagă-i în gură strugure. Noi bag eu. Eu îi bag, bag toate astea îi bag. Cred că invers ar merge, atenție. Unul altuia vă băgați. Da. Da. Vreau pasiune, ne băgăm. Vreau dramă, vreau Nilu să curgă printre ia voi. Ia-i copii. Looks maybe quite serial, but he's my freaky PGA. Oh, famous jerks might be your choice, but I love smart and funny boys. I had so many number ones, they bored me with their same old puns.
something special about my nerd. He tells me things I've never heard. Love me, love me, love me, love me, love me, sweet. I'm your crazy little baby, so me quick. Come, love me, love me, love me, love me, lonely bird. I'm your Cinderella, you're my lonely nerd. So love me, love me, love me, love me, love me, sweet. I'm your crazy little baby, so me quick. Come, love me, love me, love me. Cinderella, you're my lovely nerd. I wanna be a billionaire, so freaking bad. Buy all of the things I never had. Yeah, I wanna be in the cover of Forbes magazine, smiling next to Oprah and the Queen. What up, Oprah? Every time I close my eyes, yeah, I see my name. Shining light, oh yeah, a different city every night. Oh, my heart's where the real bench will prepare when I'm a billionaire. Yeah, I would have a show like Oprah. I will be the host of everyday Christmas. Give Trevor your wish list. A Robbie full of Angelina and Brad Pitt, and adopt a bunch of babies that ain't never had shit. Give away a few Mercedes like, hey lady, have this. And last but not least, do somebody the last wish. It's been a couple months that I've been single, so you can call me Travy Claus minus a ho-ho. Yeah, get it? I'd probably visit with Katrina here, and damn sure do a lot more than Phoebe did. Yeah, I can't forget about me, stupid. Everywhere I go, I'ma have my own music. Every time I close my eyes, know what you see now? I see my name in shining light. Oh yeah, a different city every night. Oh my, I swear the world bets on prepare for when I'm a billionaire. Whoa, oh, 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 when I'm a billionaire. Oh, oh, when I'm a billionaire. Oh, when I'm a billionaire. I wanna be a billionaire. Doriți să plecați așa, ușor? Trebuie să vă iau permisul. Păi, dar eu n-aș vrea. Și văd că vreau să insistați. Doamne, uite ce e. Nu, uitați cum facem. Să vă aud. Dumneavoastră îmi lăsați permisul. Așa, și eu în schimb? Primiți o invitație la teatru. De acord, de acord. Uitați acum, marți. Marți, nu. Nu marți, că marți am mai fost cu soția. Nu vreau să, vreau să ies cu colegii de la secție, să ne... Da, perfect, perfect. Când? Vineri. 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 Oh, s-a spus în vineri, ce am vineri. Ah, ah, nu, nu, perfect. Vă invit vineri. Unde? La un dineu cu proști. Ah, nu, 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 stați, stați, e... Vineri. E un spectacol, un spectacol de teatru. Spectacol. Da, auziți, la dineu ăsta, băutura, noi o aducem. Ai fost la biserică? Am fost. Păi cum? Că nu ți-ai dat check-in pe Facebook? Ori te-ai dat pe stilul underground? Am nimeni s-o descărcat. Păi lând s-o descărcat, că tătă zoa te-ai jucat pe el. Te joc ăla, Candy Crush Saga. Nu bine, dacă îmi place. No, uită-te la Viorica, iar are șepte poză. Iarăși o da tag. No, păi iarăși dă tag și când i se vede numai umbra. Apoi are umbră mare. Are, are, dară, când doră iară să îngrașe. Destul de rău. No, hai să punem porcul pe Facebook să-l vindem. No, hai. Da, hai și să-l punem acolo pe Facebook. Nu așa, mă, loserule. Prin pădurea bradului,
trece mama Radului. Din oi negri lecrimând și de Radu întrebând, Radu, mami, Radule, măi. Din oi negri lecrimând și de Radu întrebând, Radu, mami, Radule, măi. N-ați văzut pe Radu, mami, l-am văzut la crâșma stanii, unde-și beau lumeții banii și hai duci gologanii, Radu, mami, Radule, măi. Unde-și beau lumeții banii și hai duci gologanii, Radu, mami, Radule, măi. Beni, pot să fac ce face Piersic Lubăsescu? Ia zi.